Bună seara, întrerupem activitățile obișnuite pentru un buletin de știri de ultima oră venit pe surse. Îmi cer scuze, n-am apucat să trec pe la machiaj, scuzați freza și netuns, dar nu asta e important. Important e ce urmează să vă spun. Bunicuța a fost plecată la piscină, la Dorna Căndreni, nemulțumită și nici de asta. Și pe a doilea punct al zilei o să vedeți că bunicuța s-a și îndrăgostit între timp. Rămâneți alături de noi să vedeți știrile. Doamne, să nu vede cine m-a adus aici la piscină, să-i și tap aici, să mă înnec pe ramă și țin numai pule, mă. Așa m-a adus pe mine aici. N-ai văzut unde merge Mergicul? Prin Turcia, prin Egipt, acolo vreau și eu să mă plimb printre palmieri. E Mergicule ești. Și să treci casă pe mine, că de așa stau eu cu tine, că eu mi-am găsit un drăguț tare frumos din Mijloceni. E frumos și mă iubește. E frumos și mă iubește. O să te divorțează pentru mine, e Mergicule. Așa să știi, așa să știi că sunt... Da, ți-a spus iubirea mea că ne cununăm. Am vrut să venim în Germania, ne cununăm amândoi și ne iubim amândoi și jumătate dintre și am eu trăzie. Numai să stai cu mine să mă iubești. Că ți-a zis că m-ai iubit tu, nu m-ai iubit nimeni. Eu știu că tu mă iubești. Știu că mă iubești. Cu casa fără casă îți dau tătișele ție. Nu mă iubești așa cum trebuie și cum știi tu. Iai tu, loe, ticule, uai, ticule, așa faci, așa, da, așa vreau să fac. Domnul Mapeț, avem o întrebare pentru dumneavoastră. Sunteți de acord să continuați această frumoasă poveste de dragoste cu bunicuța, chiar dacă ea mai e îndrăgostită de cineva, de acea persoană de la Mijloceni Bârgăul, care spune ea că vrea să divorțeze pentru ea și că așa, doriți să continuați această poveste, o iubiți așa de mult, vă rog să împărtășiți și cu telespectatorii noștri care sunt foarte curioși de ce părere aveți despre această veste. Da, da, domnule, să știi că așa-i, așa-i. Eu o iubesc pe bunicuța orice s-ar întâmpla și să știi că când mă suge, așa inima tremură și zic, iai, ticule, iai tu, lai, ticule, și nu mă pot și mă cer și dau tătișele ei. Poți să iubească pe ceva, dar și pe mine să mă iubești. Deci cum mă iubește, ea nu mă iubit nimeni, v-am mai spus de 100 de ori, nu mă mai întrebați de astea, că eu s-o hotărât și ne cununăm să moară dușmanii noștri, să moară toți dușmanii noștri. Da, așa, Al Capone în mizerie, așa, bine l-ai spus, așa, că tu trebuie să mă iubești pe mine, e Mergicule, că de o femeie ca mine nu mai găsești, mă, mizerie și ești tu de om. E Mergicule, din asta nu vede ție și a dracului, că tu știi, tu vrei să mă faci arăt de blastă, să te sute cu te suduăm în Germania, de oameni de noi? Tu așa vrei, mă, mizerie și ești, mă? Vrei să mă de pula ta, mă? Vrei să de pula ta? Și ăla locul-o, că eu ți-am făcut-o pe ție și eu te cherărășesc, mă? Măgariule și ești. Ascultă-te ce la mine, că nu mă enerva pe mine, că pe mine tu ce-ai pățit cu mine, mă? Și să mă pui bani acolo să te la ca să scoate bani așa din pușcărie, mă? Că stă acolo și nu bagă nimeni seama, mă, vai de capul ei, săraca! Auzi? Auzi ce ți-a spus de Mergicule care ești?